Nu știu pe unde sunteți voi în momentul ăsta, însă la Cluj e soare și e vreme foarte faină, ceea ce și merităm, măcar acum de sărbători, aș zice. Incredibil, dar adevărat. Am crezut că îmi pun apă cu sirop de brad. Și știți ce e aici? În spiritul sărbătorilor, o cană cu țuică. Nu, vezi? Când nu punem apa în sticlele care trebuie și țuica în sticlele care trebuie. Revin. No, bun. Acum că am revenit cu o cană, cu apă și sirop de brad, exact cum am vrut să fie, de fapt, și cozonacul aici. Cozonac cu ciocolată e preferatul meu. Sunt foarte curioasă care e cozonacul vostru preferat. Acum, măcar de sărbători putem să mâncăm și noi, nu? Cozonac. Și tot ce vrem. Nu vă uitați la mine, mergeți și luați-vă cozonacul să mâncăm împreună cozonac. Cred că știți foarte bine că deja în videourile mele de pe YouTube, unde am început să postez din ce în ce mai des, am pauzele astea care mi se par normale și de viață, adică mergem să ne umplem cana de cafea, mergem să ne punem altceva în loc de țuică, să ne punem apa pe care ne doream în cană. Mergem să ne luăm cozonacul. Sunt niște lucruri absolut normale și asta vă îndemn și pe voi să faceți astăzi. Mă bucur foarte tare că Avon a venit cu această inițiativă să facem practic această întâlnire a persoanelor din online către offline, cu deschidere către voi și să ne petrecem măcar o jumătate de oră, o oră împreună. Live-ul ăsta de 12 ore mi se pare ceva incredibil, sinceră să fiu. Mi se pare foarte tare că s-au implicat atât de multe persoane și că putem să vorbim despre atât de multe lucruri în aceeași zi. Astăzi, dincolo de discuția asta liberă pe care am vrut să o am cu voi, am ieșit câteva momente pe terasă să mă bucur de soare. Dacă aveți și voi un balcon unde să ieșiți, faceți asta, puneți-vă un scaun, aranjați-vă tot frumos și profitați de fiecare rază de soare și de fiecare metru pătrat pe care îl aveți. Chiar dacă nu putem să fim acum exact acolo unde ne-am dori, la grătar, cu familia sau undeva într-o curte afară, la iarbă verde. Asta e situația. Și atunci nu avem altceva de făcut decât să facem cei mai buni din ceea ce avem. Just make the best out of it. Și asta înseamnă să ne bucurăm exact de ceea ce ne este dat în momentul de față. Astăzi am vrut să vă vorbesc puțin despre modul în care am manageriat noi, ca să spunem așa, dorul de casă în momentul în care am fost plecate în Asia Express. Lucru care cred că se aplică în momentul ăsta pentru toată lumea, pentru că cu toții suntem departe de cei dragi, de familie. Nu i-am văzut de mai bine de o lună nici pe ai mei, nici pe socrii, deci nu pe sora mea care e și ea la Târgu Mureș. Sunt atât de multe persoane pe care cu siguranță le-aș fi văzut pe finii mei, pe Gabi, că o să fie și aici pe live astăzi cândva. Sunt foarte multe drumuri pe care probabil le-aș fi făcut, București, du-te, vino și așa mai departe, dar e o situație cu care trebuie să ne obișnuim. Dacă în Asia Express noi, sinceră să fiu, nu am avut timp să ne gândim prea mult la faptul că ne e dor de casă, pentru că acolo aveam foarte multe misiuni de îndeplinit și practic fiecare zi era plină cu lucruri de făcut, adică te trezeai, noi ne trezeam la 4:30, 5, până la 6:30 eram gata cu mic dejun, cu machiaj, cu tot. După care Gina ne dădea startul și noi 8 trebuia să intrăm în horă și să ne apucăm de competiție. Și nu aveam timp decât probabil 10 minute, 15 minute, 20 de minute înainte să adormim seara, când eram și foarte obosite, să ne gândim, băi, mi-e dor de casă. Bine, pe genul ăsta mi-e dor de presiunea de la duș, mi-e dor de o toaletă care efectiv astea sunt niște lucruri pe care noi când stăm acasă în confortul nostru nu le apreciem că le avem. Mi se par absolut normale and we take them for granted. O chestie pe care, adică sunt atât de multe lucruri de care ne putem bucura. Inclusiv de faptul, da, că avem o toaletă, că avem presiune la duș, că avem căldură în casă când e cazul, că avem ce pune pe masă de sărbători și așa mai departe. Sunt niște lucruri atât de mărunte pe care fiecare dintre noi ajungem cumva să le trecem cu vederea. Și astea sunt
părticelele astea mici care practic îți fac fericirea asta de zi cu zi, pentru că dacă tu nu ți-o cauți acolo unde ea deja există de fapt, nu o să ți-o arate nimeni și doar tu poți să o simți și să o vezi. Deci mă uit încolo că acum văd că au început să înfrunzească încet, încet, peste tot. Unii, nu toți, dar unii copaci. Și văd și flori și de-abia aștept să înflorească liliacul, care este floarea mea preferată din această perioadă. Sunt și păpădii pe aici prin jur, deci a început să fie foarte, foarte frumos și mă duce cu gândul la vară și sper din tot sufletul ca în curând să putem reveni la viața normală. Dorul ăsta de casă, cred că cel mai bine ar putea fi explicat de cineva care stă afară de foarte mult timp. Eu, la fel, de exemplu, am avut un feeling, e foarte ciudat să, nu știu, o să încerc să vă explic pe cât posibil cât timp am fost plecată și a fost o lună, 3 săptămâni, nici n-a fost mare brânză cât am fost plecată la Milano și cu condiția că în fiecare weekend totuși am zburat spre casă, am avut posibilitatea de a mă întoarce acasă pentru că într-un weekend am avut eveniment, într-un alt weekend zburasem la Roma să mă întâlnesc cu Raul, și într-un alt weekend practic era întoarcerea acasă după examene, deci nu a fost chiar așa o izolare să zici că nu mai poți. Dar totuși am simțit. Și eu sunt genul de persoană la care îi place să stea singură și să petreacă timp singură și, nu știu, uite, să citesc, să stau cu cozonacul, să-mi văd de treabă, să stau la plajă, să nu mă deranjeze nimeni. Am nevoie de genul ăsta de momente și, totuși, atunci când am fost plecată vreo 3 săptămâni la un curs de trend forecasting în Italia, acum 2 ani, vara, și, aveam o senzație așa foarte ciudată. Când vorbeam cu Raul la telefon, îmi venea să plâng. Mă gândeam la casă, mă gândeam, e greu aici, m-am apucat și de treaba asta. Dar, în același timp, aveam și sentimentul că fac ceva pentru mine, că toate săptămânile astea de chin și de tras și de stat separat și de mers până la școală, venit înapoi, aveam un program absolutamente full, merită până la urmă și la fel este și perioada asta, pentru că merită până la urmă. Toți vom avea beneficii în urma acestei perioade. Așa că dacă vă e dor de ai voștri, dacă vă e dor de bunici, de unchi, de mătuși, de frați, de surori, de oricine vă e dor, de oricine îți e drag și e departe chiar acum, nu uita niciodată, nu am telefonul pe lângă mine, dar există FaceTime, există tot felul de aplicații. Dacă nu pe telefon, pe laptop sau pe calculator, un Skype, ceva, vă puteți vedea ca și cum ați fi acolo și cred că ar trebui să profităm de toată partea asta tehnologică pe care, uite, noi n-am avut parte de ea în Asia Express, ne-au fost luate telefoanele și aia a fost. Am mai vorbit cu ei când am mai vorbit. A.k.a. după 2 luni. Foarte bun cozonacul ăsta. Cred că l-au făcut cu rom sau ceva, nu-mi dau seama. Eu încă nu mi-am făcut un cozonac, vreau să vă zic că n-am avut destulă drojdie, nici nu l-am dospit destul, deci după ce am văzut un video de la șef Sorin Bontea, că o dospit pâinea 12 ore, era să mă țâp de aici de pe terasă, în râpă, nu mi-am dospit destul cozonacul și mi-a ieșit baigli. Deci nu cozonac pufos cu cacao, mie doar cozonacul cu ciocolată îmi place. Bine, îl mănânc și pe ălalt dacă e, dar că nu prefer, cu rahat, hai, treacă meargă, na. Cozonac cu cacao sau cu ciocolată, dacă e, ăla îmi place. Bă, și nu mi-a ieșit rețeta absolut deloc. Deci trebuia să las mai mult să dospească, dar cum naiba săracul, vă dați seama și voi cu o oră să se dospească săracul cozonac. Anyhow, da. Și vorbind de distanțarea asta socială și cred că ar trebui să profităm de tehnologie, de faptul că avem totuși telefon, avem laptop, avem Skype, avem FaceTime și așa mai departe, adică oricând îi poți suna pe cei dragi, chiar și acum, după ce închei acest video, îi suni efectiv pe FaceTime. Cred că unul dintre lucrurile pe care le putem face în perioada asta, vin cu o recomandare de 3 cărți care vorbesc despre dezvoltare personală, despre modul în care poate poți pune bazele unui nou business, la care poate te-ai tot gândit până acum, dar n-ai avut timpul să-l pui în practică. Și despre o carte care mi se pare esențială fetelor tinere, The Lookbook, ținuta potrivită pentru orice ocazie, perfectă, pentru orice ocazie, de la Nina Garcia. Cartea asta de lookbook am citit-o acum câțiva ani buni, i-am tot și la sora mea, a citit-o și maică mea, a citit-o toată lumea și o recomand întotdeauna fetelor tinere, pentru că vorbește despre modul în care
cum ne îmbrăcăm noi poate însemna o formă de politețe către alții. Și asta mi se pare esențial de înțeles încă de la o vârstă destul de fragedă. Cum să te îmbraci atunci când îi întâlnești părinți. I-am spus soacrei mele că locuința mea este și a ei, iar ea mi-a spus: ești naibii de pe proprietatea mea. Are și umor, carte, n-am ce zice. Nici o altă întâlnire nu este mai stresantă decât cea cu părinții iubitului tău. Dacă le lași părinților lui sau viitorilor tăi socri o impresie proastă, acest lucru îți poate afecta relația ani de zile. No! Ce-i de făcut acum? Dacă faci o impresie grozavă, acest lucru vă poate apropia mai mult pe tine și pe iubitul tău. Indiferent de cât de prietenoși sau lipsiți de prejudecăți ar fi, ei vor căuta întotdeauna să-și protejeze fiul. Sunt părinți și acesta este rolul lor. Arată-le că îi respect și că ții cu adevărat la fiul lor, adoptând cea mai bună și mai feminină ținută. Ca întotdeauna, cea mai bună și mai feminină versiunea ta, nu a femeii pe care și-ar dori-o ei. Voi continua să-ți repet, deoarece este extrem de important să-ți amintești acest lucru și foarte ușor să-l uiți. Și tu trebuie să-ți repeți asta. Faptul că o persoană face cunoștință trecutului ei cu prezentul, cu toate implicațiile asupra viitorului, este o mare dovadă de încredere. Toate aceste lucruri necesită un anumit nivel de încredere și, în funcție de natura relației sale cu părinții, ar putea fi vorba de un nivel enorm de încredere. Consider întâlnirea un fel de interviu de angajare, dar mult mai personal. Îți dorești să lasă o impresie bună. Vrei ca ei să te placă suficient de mult încât să-și dorească să te aibă în preajma lor în mod regulat. Ce vrei să comunice ținuta ta? Ar trebui să fii respectoasă, lipsită de prejudecăți, o adevărată doamnă, feminină și, din nou, tu însăți. Îți dorești ca părinții lui să vadă că ești mai presus de celelalte femei, dar asta nu înseamnă că te duci la ei în plovăr și cu perle la gât. Nu ai voie cu spatele dezgolit, fără decolteuri adânci și fără fuste scurte. Dacă se poate, poartă ceva cu mâneci, o eșarfă frumoasă sau o bluză cu nasturi în față, preferata mea pentru o astfel de întâlnire. După care, pe următoarea pagină, avem cu ce ar trebui să te îmbraci. Fustă sau rochie. O fustă sau rochie conică până la genunchi, e simplă, ușoară și spune în valoare formele. Fără fuste scurte, doamnele mele, alegeți o rochie simplă, linii clasice, frumos croită sau una cu imprimeuri florale, plisată sau asimetrică, în genul Alberta Ferretti, Chanel sau Prada. Pantalonii. Alege o pereche de pantaloni eleganți, evită-i pe cei strâmți sau colorați. Scopul nostru este să obținem o ținută conservatoare. Bluză. Alege o bluză cu broderie, cu imprimeuri simple, detalii feminine, cum ar fi volanele sau fundele, care îți vor da un aspect modern și clasic în același timp. Încălțăminte. O pereche de pantofi clasici cu toc mic sau mediu, eleganți, în genul celor cu cataramă de la Roger Vivier, sau o pereche de balerini frumoși. Geantă. Nu opta pentru o geantă de firmă, ci pentru una clasică de mărime medie. Și așa mai departe ne spun cum, deci de la coafură și machiaj, de la anumite gesturi, că nu uita să spui mulțumesc. Bine, astea sunt niște basic-uri pe care ar trebui cu toți să le știm, dar sunt niște lucruri foarte, foarte frumos expuse și mi se pare că este genul de carte pe care tineretul ar trebui să o citească, ținute de zi. Și așa începe nebunia, pentru că e sărbători, adică despre ce vorbim? Zic eu despre ce vorbim, despre cozonac. Curajul de a fi vulnerabil de Brené Brown este următoarea carte pe care vreau să vă recomand. Vorbește despre cum ar trebui să ne exprimăm sentimentele, despre cum curajul și vulnerabilitatea nu sunt la poluri opuse, ci sunt foarte strâns legate împreună. Eu pe Brené Brown am descoperit-o într-un document, nu e documentar, e un speech de la TEDx pe Netflix și de acolo mi-am dorit să îi și citesc cărțile. Îmi place foarte mult că explică cu un limbaj foarte simplu tot ceea ce a testat și învățat ea în științele sociale și în interacțiunea cu oamenii. Mi se pare o carte foarte ușor de citit în perioada asta, pentru că te ajută să te reevaluezi pe tine însăți și mi se pare o carte esențială pentru toate femeile, pentru că noi tindem cumva, avem aceste impulsuri cumva de perfecționism, care este de fapt într-un fel sau altul o formă de autopedepsire. Sunt niște lucruri foarte, foarte interesante discutate în această carte, cu niște exemple din viața reală, care sunt foarte ușor de corelat cu ceea ce se întâmplă în viața ta. Tocmai am terminat cartea, este recomandarea mea numărul 1. Acum nu neapărat pentru publicul tânăr, dar și pentru publicul tânăr, pentru că, din nou, vă spun cât de important este să citiți tot timpul și tot ce vă pică în mână. Girl Boss, de Sofia Amoruso, este o poveste de business despre cum Sofia, gagica care are site-ul Nasty Girl, pe care sunt sigură că îl știți, a construit o afacere dintr-o pasiune. Din pasiunea ei pentru haine second hand, pentru chestii unice găsite prin second hand-uri.
Cartea asta vorbește despre tot traseul ei. Avem inclusiv aici tabel de Excel, avem, mă rog, poze cu ea, cu profesorul ei preferat. Adică sunt anumite puncte din viața ei pe care ea le consideră importante și care i-au marcat într-un fel sau altul viața, cariera, punctual modul în care a ajuns Nasty Girl să fie ceea ce este acum, acest super site care vinde de milioane de dolari pe zi. Sunt sigură că îl cunoașteți și despre ce este vorba. Cenușăreasa tehnologiei, un nou fenomen al modei, Forbes, pur și simplu genială, Huffington Post. Asta e genul de carte care te pune pe gânduri și pe care după ce am citit-o, sincer să fiu, și eu m-am gândit mult mai bine, mai structurat și mai atent și mai cu pasiune la un nou business. Nou business la care mă gândeam de foarte mult timp și care, uite, prin intermediul unor cărți de genul ăsta, cumva pot să-l pun cap la cap și nu neapărat că să-l pun cap la cap. Ideile există acolo și sunt sigură că există și la voi. Ideea e doar să le dăm viață. Deci faceți-vă tabloul ăla odată de care v-am tot zis. Tu ce ai făcut azi pentru visul tău? Asta e cea mai importantă chestie pe care poți să o faci acum pentru tine, cu 0 lei și 0 bani. Scrie pe foaia 4 și lipește-o pe ușă. Ce ai făcut azi pentru tu ce ai făcut azi pentru visul tău. E foarte important să scrii tu, pentru că știi că e de tine scris pentru tine. Mai am aici revista Cosmopolitan, e Paris Hilton pe copertă, nebuno care ești în roz, că din 2000 ești numai în roz, din 95 ești numai în roz și numai în roz te vedem. O revistă pe care cei de la Cosmo mi-au trimis-o acasă împreună cu noul catalog de la Avon, pe care o să-l răsfoiesc ca liceu, la cafea pe terasă, o să mă pun aici la plajă. Mă bucur foarte tare că am avut șansa să ne petrecem, chiar dacă prin intermediul unor ecrane, ceva timp împreună. Acum de sărbători, sper că v-a plăcut acest timp pe care l-am petrecut noi împreună și sper să rămâneți în continuare aici în live. Departe gândul ăsta de a învăța neapărat ceva chiar acum de sărbători, e vorba pur și simplu de a avea o atmosferă plăcută, de a-ți petrece sărbătorile cu cineva. Poate că dacă ești singură și te afli acasă și nu ești lângă cei dragi, e o zi destul de dificilă și sper că micile momente pe care noi, oamenii din online, le-am construit în acest live împreună cu Avon Space să vă bucure. Cozonac. Mi-e greu să închid acest video, că stau așa de bine aici, pe terasă, se aud și păsărelele. Aș vrea să vă pot lăsa măcar încă 20 de minute, doar sunetul și imaginea goală cu un copac înflorit și cum se aud păsărelele cum ciripesc de dimineață. E ceva foarte, foarte fain. Sărbători fericite, dragile mele, sper să aveți parte de o zi frumoasă. Nu uitați să rămâneți aici live alături de noi pe Avon, pentru că urmează foarte, foarte multe momente frumoase și în curând o să ne vedem și noi, revenim după sărbători cu contentul pe care îl facem zi de zi pe Instagram, pe YouTube, pe blogurile noastre. Așa că, enjoy, bucurați-vă de Paște, de lumină, Hristos a înviat, spuneți și voi asta încă o dată. Și nu uitați să investiți mai mult timp în voi. Meritați asta!